Frica este blestemul omului, curajul este taina finală, învinge acel care este dispus să moară. Cred că de la 3 ani, când făceam cu tata antrenamente de arte marțiale și, bineînțeles, apăram toți copiii neajutorați de la grădiniță. Apoi, la 9 ani, când am intrat într-o sală de arte marțiale și am fost foarte pasionată de antrenamente și de luptă. Și prima oară când mi-am dat seama că de fapt asta o să fac pentru tot restul vieții ca o carieră, a fost la vârsta de 16 ani, când am ajuns în Japonia. Am întâlnit legenda ale K1-ului și atunci mi-am dat seama că așa vreau și eu să ajung, să devin ca și ei. Orice vale dă valoarea unui ideal. Efortul își arată roadele când o persoană refuză să se oprească. Nu, eu de fapt nu mă bat, eu mă lupt și poate pare un fel de a spune așa un pic empiric sau idealist, că nu lupt cu cel din fața mea, lupt cu mine însă. Dar cei care au intrat într-un ring știu ce înseamnă de fapt să lupți cu tine însuți, să te lupți cu neputința ta, cu frica ta. Este un mare curaj să intri în ring. Lupta începe, de fapt, cu prima oră a dimineții care am deschis ochii și conștientizez că e încă o zi. De fapt, e un nou început. O iau de la zero total. Și atunci lupta nu are cum să fie câștigată. Și, de fapt, nici măcar nu cred că menirea noastră este să câștigăm lupta. Menirea noastră și datoria noastră este să luptăm. Pentru că odată asumată lupta, victoria este a ta, chiar dacă rezultatul nu e favorabil. Lucrurile de genul acesta foarte fine se descoperă în situații extreme. În situații extreme reușești să dai la o parte toate măștile pe care ți le-ai creat încă din copilărie. De fapt, vezi cine ești, ce ai devenit, cum ai crescut. Cred că mă număr printre sportivii aceia puțini care reușesc să țină aceeași notă și în sală și în ring. Sunt la fel de focusată. În meci sunt cel mai focusată pentru că, de fapt, mintea face diferența și orice secundă de neatenție te poate costa, de fapt, tot. Dacă nu ești conectat la sursa de energie, care e mintea și inima, e degeaba. Un luptător, oricât de talentat ar fi, oricât de bine pregătit ar fi, dacă nu are inima aceea de luptător, adică de curaj, de încredere, de putere mentală și sufletească, atunci nu va putea niciodată să intre în ring și să facă față. Că e mult mai greu în viață. Pentru că în ring, ceea ce e foarte diferit de ceea ce se întâmplă în viața de zi cu zi, în ring poți să iei atitudine. Ți se cere să iei atitudine. Adică jobul tău e să iei atitudine. Și asta e minunat. Ești liber. Ești liber să te exprimi în regulile care ți s-au dat. În societate, de fapt, noi trăim ca niște zombi. Suntem niște zombi teleghidați. Și când apare unul care zice câte ceva, e marginalizat imediat, pentru că vorbește altceva decât ce vor ceilalți să audă. Și atunci nu ai cum să te conectezi la oameni. Ideal este să avem 3 luni la dispoziție pentru a ne pregăti exclusiv pentru un anumit concurs, însă lucrurile nu sunt atât de ideale și de obicei avem o lună jumătate, maximum 2 luni de pregătire. Și atunci avem 2-3 antrenamente pe zi, 4 antrenamente pe zi, depinde de locația în care mă antrenez. Și tot așa, în fiecare zi. În general, fetele sunt mult mai serioase, fără să supăr băieții. Nu se plâng atât de mult ca și băieții. E și în firea femeii să ducă multe, să suporte dureri foarte mari. Diferența între mine și un bărbat nu e decât cea fizică, dar ca inimă, o femeie poate fi mult mai puternică decât un bărbat. Visele se îndeplinesc prin consecvență, prin echilibru, visând la ele în fiecare clipă. Nu o să spun că visele se îndeplinesc foarte greu și cu chinuri și cu sacrificii, pentru că nu e neapărat așa. Depinde foarte mult de cum îți setezi intenția. Și dacă tu simți că lucrurile se vor așeza ușor și bine și în echilibru, atunci lucrurile se întâmplă. Și visele se îndeplinesc fiind într-un echilibru cu tine însuți, în primul rând. Când dau greș, cad și mă ridic. De câte ori e nevoie. De fiecare dată. Deși am fost la un pas să renunț la luptă, să mă declar o victimă,
recunosc, am fost acolo și timp de o zi am fost victimă. Și a fost cea mai nefericită zi din viața mea. Și atunci mi-am dat seama că, de fapt, nu asta contează că ai căzut. E normal să și cazi, contează să te ridici. Și a cădea nu e cel mai greu lucru pe care ți se poate întâmpla, pentru că de jos te poți ridica. Când ai ajuns sus, de acolo nu e decât un singur drum și ăla e în jos, din punctul maxim unde să te mai duci. Atunci când iei bătaie, nu este o senzație plăcută. Simți că mori, simți că ăla te omoare. De fapt, asta îți transmite. Și atunci, cum faci față la chestia aia? Cum te aduni? Cum îți aduni toată voința? Pentru că, totuși, noi trăim într-o societate modernă în care foarte puțini oameni mai simt pericolul morții. Să fie un pericol de moarte iminent, cum era acum 500 de ani. Acum nu mai e așa. Și intri în ring și începi să simți chestiile alea. Da, toate culturile din spatele tău și pe care le-am până acum sunt la finish. Ca obiecte, da. Ca ce reprezintă? Nu sunt deșertăciuni, doar pentru că nu mi-am legat sufletul de ele. Adică dacă arde casa și ele dispar, ok. Ele sunt tot pașii transformării mele, știi? Și a muncii mele și că pomul se cunoaște după roade. Știi? Cumva ele sunt rodul muncii mele. Că degeaba urlam eu în sus și în jos că sunt mare campioană și aveam jumătate de cupă. Nu poți picta icoane în orice stare. Și a picta icoane este și asta o formă de luptă, pentru că duci o luptă cu mintea, ca mintea să-ți rămână focusată în ceea ce pictezi. În prezent e foarte greu să-ți mai păstrezi mintea într-un singur loc, pentru că sunt foarte multe atracții exterioare care te defocusează. Și atunci e greu să pictezi o icoană, nu e atât de liniștitor precum pare, însă pe mine mă deconectează și mă ajută să cresc tot pe partea sportivă. Adică atunci când pictez o icoană, o pictez și îmi place foarte mult, dar după câteva ore îmi dau seama că, ok, nu asta îmi place să fac cel mai mult, nu asta mă pasionează cel mai mult și abia așa să mă întorc în sala de antrenament. Eu nu cred că Dumnezeu e sus în cer, Dumnezeu e în noi, e în fiecare din noi. Și nu spun ca și cum fiecare dintre noi e un Dumnezeu, pentru că nu cred în asta. Și Dumnezeu chiar e în noi și lucrează în noi și prin noi. Eu nu prea mă uit în sus, adică de obicei mă închin dacă vreau să îl salut pe Dumnezeu. Atenția pe prezent este cea mai mare energie pe care o poate avea cineva și asta încerc să lucrez în fiecare zi. Prezentul, practic, e timpul nostru care ne-a fost dăruit și cu care lucrăm și e materialul nostru de cel mai mare preț. Ideea e că trece foarte repede. E ca fresca din biserică. Dacă nu o pictezi în timp util, se usucă și nu mai poate fi pictată. Așa e și cu prezentul. Adică nu zic că e o cursă contra cronometru. Profesorul meu de la facultate ne spunea ceva foarte, așa, care m-a impactat probabil cel mai mult din ce am auzit în facultatea de teologie. Și el ne spunea, suntem responsabili de timpul mântuirii noastre. Nu-l irosiți. Prezentul e tot ce avem, trecutul a trecut, de viitor nu suntem siguri. Prezentul, acum, să facem 100% din ce avem, cu ce avem și cum avem. De fapt, asta e lupta. Să te perfecționezi și printre multe alte lucruri care trebuie să îmbunătățite și starea de a fi prezent mereu. Toate sunt deșertăciuni, în fond. Cred că, de fapt, de asta mi-e și greu să păstrez foarte mult prezentul. Pentru că îmi dau seama că toate sunt deșertăciuni. Și Dumnezeu, atunci când îți setezi bine obiectivul, te duce în anumite locuri și îți pune în fața ta oameni de care ai nevoie ca să reușești să-ți atingi obiectivele. Dacă sunt cu voia Lui și dacă lucrurile alea sunt pentru mântuire, a ta și a celor din jurul tău, atunci oamenii pe care îi vei întâlni sigur vor fi ceea ce trebuie și nu altceva. Și e foarte important ca oamenii din care te tragi să fie alături de tine, să te susțină. Cred că e cel mai important, de fapt. Pentru că cine spune că reușește singur și... Nu e așa. Nu poți reuși singur, pentru că suntem în comuniune și nu există niciun om care să fie singur. Adică
la un moment dat cineva te ajută într-un fel sau altul, fie că îți spune o vorbă sau îți dă ceva. Și n-ai cum, nu ești singur pe planetă. Ce crezi că ar trebui să facă elefanța? Sau să se apuce? Să se apuce, pur și simplu. Și să nu se aștepte că e ușor, pentru că nu e. Asta e realitatea. Să fie sigură că asta vor să facă. Adică dacă fac doar de plăcere, e ok, e foarte ok. Însă, atenție, nu ca să-și sporească agresivitatea. Și atunci un sport de genul ăsta, dacă e făcut prost, va avea rezultate proaste. Și atunci, fetelor, căscați bine ochii dacă vreți să faceți sport de contact, să învățați să respectați, să fiți umile și apoi să învățați să și luptați. Lupta este ultimul răspuns, lupta fizică. La restul lucrăm. Când te duci la un sponsor și prezinți activitatea ta, se lovesc de acest lucru că ești fată și că practici un sport de contact, ceea ce este foarte, foarte rar și un pic oamenii pleacă cu prejudecăți atunci când există această combinație fată care luptă. Am un obiectiv foarte bine definit, acela de a lupta în Statele Unite. Știu că obiectivul acela este posibil de îndeplinit, știu că este la cel mai înalt nivel și asta mă ține în mișcare. Și știu că fiecare eveniment la care particip, fiecare meci, fiecare gală, e încă un pas spre acel vis, spre îndeplinirea acelui vis și asta mă duce mai departe. România? Înseamnă aerul pe care îl respir. Deși am fost tentată de mult să plec și de multe ori să plec, nicăieri aerul nu are același miros ca aici. Vreau să las în urmă o biserică pictată de mine, dar nu din egoism, ca jertfă, nu ca ego artistic, în jurul căruia să pot construi un complex, un ansamblu de chilii, de locuri în care copiii să poată învăța, de ateliere, de săli de sport, să fie așa un deal întreg de așa ca un cuibar în care să se formeze oameni. Și în general sper să pot reuși și sigur o să reușesc să iau cât mai mulți copii fără părinți și să-i bag în acest cuibar și să crească români adevărați, să aibă valori ortodoxe, să știe istoria neamului nostru și ei să fie generațiile viitoare, care vor fi greu de manipulat și băgați așa în trendul ăsta global. Asta vreau să las.